Bună dragii mei urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să distribuiți videoclipul nostru și să activați notificările pentru a fi primii care află despre videoclipuri noi. Seria Emanet este la al treilea an pe ecran. Cu toate acestea, Emanet vorbește despre moartea personajului lui Seher și despre părăsirea filmului în loc de romantism și acțiune în conținutul său din acest sezon. Am urmărit cu plăcere tot felul de evenimente trăite de duoul Yaman-Seher pe parcursul a 2 sezoane. Am criticat hainele lui Seher atunci când era cazul și comportamentul lui Seher când era cazul. Cu toate acestea, întotdeauna am apreciat dragostea lui Yaman-Seher. Desigur, niciunul dintre personaje nu va juca într-un singur film până la urmă. Cu toate acestea, ne-am obișnuit atât de mult cu duoul Yaman-Seher încât am crezut că aceste personaje se îndrăgostesc în viața reală. Mai ales pentru serial, faptul că Slatirkoglu și Halil Ibrahim Ceyhan nu au putut fi împreună toată ziua a însemnat că au fost mereu împreună din greu și din greu. Au râs, am spus iubiți, s-au îmbrățișat, am spus iubiți, s-au uitat unul la altul, am spus iubiți, au luat cafea, am spus iubiți. Eram atât de obișnuiți cu asta încât, deși ne deranjează privirea persistentă, multe situații inutile pe care nu le puteam număra, precum o conversație reciprocă care durează 3 la 4 episoade și situațiile de împăcare din serial nu ne deranjează. Deranjat. Cel puțin ideea principală era clară. Era un Emanet în mijloc și atât Seher, cât și Aman au vrut să protejeze acest Emanet cu prețul vieții lor. Acest proces i-a împins în aceste situații. Uneori neînțelegeri, alteori jucându-se pe răufăcători, își păstrau dragostea unul pentru celălalt chiar și în situații de furie între ei. Există cineva care a fost cu tine în fiecare zi de 2 ani, ore întregi, poate până la miezul nopții. Acest proces va fi suficient pentru ca tu să știi ce îi place, ce nu-i place și ceea ce îi place celuilalt, plus o perioadă de timp care îți va permite să-l înțelegi. Aici, cu cel mai mare avantaj de a fi primul, înțelegerea și învățarea unul de la celălalt aduce o mare armonie între cei doi și oferă multă plăcere publicului. Această situație a fost dată peste cap când Slatirkoglu a părăsit brusc compania de producție Caramel. În articolul pe care l-a împărtășit prin intermediul avocatului său, acesta și-a exprimat problemele timp de 2 sezoane și a anunțat oficial că a părăsit emisiunea Emanet. Acest lucru a cauzat fără îndoială probleme producătorilor. Cu toate acestea, aveau 2 opțiuni. Fie l-a convins pe Sula, fie a căutat urgent pe cineva care să-l înlocuiască pe Sula. În acest proces, Sila nu a fost convins, din moment ce începuse deja să evalueze noi oferte. De aceea, producția Caramel Slatirkoglu a trebuit să găsească pe cineva nou care să o înlocuiască. Cu toate acestea, nimeni nu are idee ce condiții a luat în considerare atunci când a găsit pe cineva nou. Indiferent cine a venit, cu siguranță vor face tot posibilul pentru serie. Cu toate acestea, cea mai mare întrebare aici a fost cum va fi el în armonie în timp ce își împărtășește performanța cu Halil. Evaluăm de fiecare dată drept conformitate. Totuși, nu uitați că armonia de aici nu este doar armonia între perechi, ci și cât de mult percepe publicul această situație. Când actorii care se înțeleg perfect nu reușesc să transmită acest proces publicului, din păcate, serialul pe care îl joacă trebuie să se încheie în cel mai scurt timp. Gândește-te, ideea principală a jocului se bazează pe acțiunile mătușii și unchiului tău care vor să aibă grijă de Yusuf. Acum ai ucis-o pe mătușă și ai înlocuit-o cu cineva care nu avea nimic de a face cu babysitting. De asemenea, din păcate, incapacitatea acestei bone de a fi acceptată de public a început să demonstreze că sfârșitul era aproape pentru Emanet. Urmărește armonia Halil Sla din ultimele 2 sezoane din seria Emanet. Vezi cum face publicul să-l accepte? S-a descurcat foarte bine în recenzii. Cu toate acestea, compatibilitatea ei cu Nanuka,
care acum este partenerul lui Halil, nu a fost acceptat de nimeni. De fapt, ratingul reflectă prost pe Emanet în această problemă. Nu vrem să o diminuăm pe Nanuca aici. Dar, din păcate, Nanuca a fost alegerea greșită pentru seria Emanet. Mai ales după armonia lui Seher Halil, ei au trebuit să se concentreze asupra numelor care să ia locul lui Seher și să ofere o nouă viață seriei. A fost o situație riscantă să pui o persoană nouă într-o emisiune care există de 2 sezoane și să încerci să o faci o vedetă. Acum seria Emanet se confruntă cu această problemă. Nouă, publicului, nu ne-a plăcut judecata experimentată de duoul Halil-Nana, în principal pentru că tema duoului Aman-Seher s-a repetat. În timp ce publicul a ignorat majoritatea lucrurilor inutile din romantismul duoului Aman-Seher, includerea unui personaj care nu putea fi acceptat de public în aproape nimic nu a fost bine primită de public. Așa simt eu despre Emanet, oameni buni. Cum crezi că se va îmbunătăți Emanet? Sau ar trebui să termin acum Emanet? Ne poți împărtăși opiniile tale valoroase în secțiunea de comentarii. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a vedea mai multe videoclipuri. Ne vedem în alte videoclipuri. Aveți grijă de dumneavoastră. Pa, pa!